By Daniel, cameramanul. Victoras, da-ia cât eu da te-aveau, dă-ne cazul să nu dau. De ce? Că mă gândesc la băiat, să nu vină supărat, că la gheregele meu ăla-i Nicolas al meu să mai nască cine o vrea. Nu există așa ceva cum e Nicolas, puterea mea. Da-ia când de-abia dă-ne cazuri să nu dau, dă-ne cazuri și belele, că m-am săturat de ele, de unde atâta putere. Am noroc că merge capul Victoraș, că așa pot să-mi cresc băiatul, băiatul meu, regele meu, Nicolas al meu, sufletelul meu, sufletelul meu, Nicolas al meu. Ce spune Nicolas? Ce spune Nicolas? Două vorbe. Eu te aștept pe tine, tată, să-ți dau o cană cu